Salut! Astăzi, o bombă din toate punctele de vedere. Un tort sau o prăjitură fără coacere cu 3 tipuri de ciocolată și un jeleu acrișor de smeură, toate așezate pe o bază de biscuiți. Hai să vedem rețeta. ...200 de grame de biscuiți digestivi pe care i-am mărunțit cu ajutorul unui blender, 100 de grame de unt topit. Dacă folosiți alt tip de biscuiți, reduceți cantitatea de unt. Amestecați până când biscuiții absorb tot untul. O tavă sau un cerc cu diametrul de 22 de cm și o înălțime de 7 cm, tapetat cu foaie de acetat sau cu foaie de copt. Vărsați biscuiții în tavă. Împrăștiați-i pe toată suprafața și cu ajutorul unui pahar presați cât mai uniform. Oricum veți vedea că se așează singur. Nu apăsați foarte tare pe pahar, pentru că vor deveni ca o cărămidă. Folosiți 2 degete, făcând o presiune minimă atât cât să-i nivelați. Dați la frigider. În bolul mixerului adăugați 150 de grame de gălbenuș de ou pe care îl vom pasteuriza. Adăugați gălbenușurile în bolul mixerului, dar nu-l porniți, lăsați-l așa. Scoateți ouăle de la frigider cu minim 30 de minute înainte de a le folosi. Într-o cratiță adăugați 60 de grame de apă și 200 de grame de zahăr tos. Adăugați prima dată apa, apoi zahărul. În acest fel veți fi sigur că nu vor rămâne părți în care zahărul este uscat. Fierbeți la foc mediu spre mare până ajunge la 90-100 de grade Celsius. Încercați să nu amestecați în zahăr până când acesta nu s-a topit în proporție de 70-80%. Când zahărul ajunge la 90-100 de grade, porniți mixerul la viteză medie. Zahărul lăsați-l să fiarbă în continuare până ajunge la 121 de grade Celsius. Dați viteza puțin mai mică la mixer pentru a nu împrăștia zahărul peste tot și adăugați siropul imediat. În acest fel, gălbenușurile se vor pasteuriza și în același timp vor deveni o cremă. După ce ați adăugat tot siropul, măriți din nou viteza și, dacă veți atinge bolul mixerului, veți observa că acesta este foarte fierbinte. Lăsați mixerul la viteză medie până când bolul mixerului ajunge la temperatura camerei. Va dura undeva la 10-15 minute. Când bolul mixerului s-a răcit, adăugați aromă de vanilie pentru a elimina acel miros de ou. Veți observa că ouăle au devenit o cremă. Această cremă se numește pata bomb. Sper că am pronunțat bine. Este folosită ca bază pentru foarte multe creme. De exemplu, la crema tiramisu sau la înghețat, pentru că dă cremozitate și stabilitate produsului finit. Împărțiți această cremă în 3 părți egale. Ar veni aproximativ 110 grame fiecare parte. Într-un bol cu apă rece, adăugați 3 grame de gelatină foi și lăsați deoparte să se hidrateze timp de 10 minute. 250 de grame de smântână pentru frișcă, din care am luat 2 linguri pe care, trecute cele 10 minute, le voi încălzi pentru a dizolva gelatina. Bateți frișca la viteză medie. Frișca nu trebuie să fie fermă, mai degrabă trebuie să fie o frișcă semi-bătută. Tăiați mărunt 250 de grame de ciocolată amară cu 72% cacao, topiți ciocolata prin metoda pe care o preferați, eu prefer să o topesc la microunde, rapid și fără bătăi de cap. Adăugați ciocolata topită într-un castron încăpător. Dacă ciocolata este prea caldă, amestecați puțin. Ar trebui să aibă aproximativ 40 de grade Celsius. Adăugați crema de ou, amestecați puțin, dar nu folosiți telul. Folosiți o paletă și amestecați de jos în sus. Veți observa că se va întări. Stoarceți bine gelatina și dizolvați-o în cele 2 linguri de smântână pentru frișcă, care trebuie să fie caldă, dar nu fierbinte, aproximativ 35 de grade Celsius. Adăugați frișca, amestecați cu ajutorul mixerului, adăugați gelatina și amestecați până se încorporează bine toate ingredientele. Scoateți baza de la frigider și vărsați imediat amestecul de ciocolată. Împrăștiați uniform și nivelați pe cât posibil. Dați la frigider până se întărește, aproximativ 30 de minute. Acum vom face exact același lucru cu ciocolata cu lapte. Singura diferență este că vom adăuga 5 grame de gelatină. Puneți cele 5 grame de gelatină la hidratat timp de 10 minute. Bateți 250 de grame de frișcă, din care am luat 2 linguri pentru a topi gelatina. Într-un bol încăpător adăugați ciocolata
crema de ou, amestecați de jos în sus, adăugați frișca semibătută și continuând să mixați, adăugați gelatină. Amestecați până se incorporează bine toate ingredientele și veți observa că crema este mult mai lichidă. Acest lucru se datorează cantității reduse de cacao pe care o conține ciocolata cu lapte, 45-50% față de ciocolata amăruie care conține 72% cacao. Acesta este motivul pentru care am crescut doza de gelatină. Avantajul este că, fiind mai lichidă, se va așeza singură și vom obține 3 straturi perfect egale. Vărsați amestecul peste primul strat și dați la frigider până se întărește. Va dura aproximativ o oră. Pentru ciocolata albă vom folosi 7 grame de gelatină, având în vedere că este un surogat și nu conține deloc pastă de cacao, ci unt de cacao. Hidratați gelatina 10 minute, topiți ciocolata, adăugați crema de ou, amestecați, adăugați frișca semibătută, continuând să mixați, adăugați gelatina și incorporați toate ingredientele. Veți observa că compoziția cu ciocolata albă este mai lichidă decât compoziția făcută cu ciocolata amăruie, dar este mai cremoasă decât cea făcută cu ciocolată cu lapte. Asta se datorează untului de cacao. Vărsați peste celelalte straturi, dați la frigider până se întărește, aproximativ o oră. Pentru jeleu, puneți la hidratat 5 grame de gelatină foi și lăsați-le 10 minute. 200 de grame de smeură, adăugați o lingură de suc de lămâie, tocați-le bine cu un blender sau cu un mixer vertical. Dacă este prea gros, adăugați 1 sau 2 linguri de apă. Gustați și dacă considerați că mai trebuie zahăr, puteți adăuga în apa în care veți topi gelatina. Dar țineți cont de faptul că sensul jeleului în acest tip de desert este să contrasteze dulcele din ciocolată. Deci trebuie să fie acru. Eu nu am adăugat zahăr deloc. Strecurați pentru a elimina sâmburii. La fel și aici, dacă credeți că este prea gros, adăugați o lingură de apă. Stoarceți bine gelatina și dizolvați-o în 2 linguri de apă caldă. Adăugați peste sucul de smeură și amestecați bine. Am uitat să spun că smeura nu trebuie să fie rece de la frigider, pentru că în acel caz gelatina va suferi un șoc termic și veți avea un jeleu plin de cocoloașe. Vărsați jeleul, dați la frigider minim 4 ore sau o puteți congela dacă doriți. Și cam așa arată tortul nostru cu 3 tipuri de ciocolată. Eu am încercat să fac acest video cât mai scurt, dar acest tip de rețetă cere timp. Oricum, acest tort pare greu, dar este foarte simplu de făcut. Mi-a luat mai mult timp să explic decât să-l fac. Dacă doriți baza de biscuiți, o puteți înlocui cu blat de tort sau o bază din aluat fraged. Bun, sper că am explicat totul destul de amănunțit. Dacă aveți întrebări, sfaturi sau critici, vă rog să folosiți secțiunea de comentarii. Dacă rețeta v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, părerea voastră pozitivă sau negativă în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și la următoarea rețetă. Salut și nu uitați de like!